Eleganța mereu a fost un atribut al lui Cadillac. Așa avea să se întâmple și cu modelul sedan DeVille, iar acest lucru deja nu mai miră pe nimeni. Modelul din prezentarea mea de astăzi face parte din cea de-a 5-a generație a seriei DeVille și am reușit să-l filmez cu ocazia Retroparadei Primăverii, ediția 2025. Mașina avea să atragă priviri prin dimensiune, dar și datorită liniilor simple, clare, dar de o eleganță imposibil de negat, cu care producătorul din Detroit și-a atras clientela între 1959 și 1999. Și nu greșesc deloc când spun acest lucru. Unii mă veți contrazice și veți spune că seria DeVille a mai avut o generație, a 8-a, însă oricine o privește știe că magia Cadillac avea să moară odată cu generația a 7-a, care a fost, spun eu, ultimul Cadillac care a uimit prin frumusețe și stil. Totuși, noi avem în față un model ce a fost în fabricație între 1977 și 1984, așadar anii de glorie când aceste mașini întorceau priviri și generau oftaturi. Ori atunci, mulți dintre noi eram copii și puteam vedea aceste mașini doar în filme, iar ziua când traversa orașul una și o vedeam grațioasă și mare, cum trecea silențios și cu acea plutire de covor fermecat ne opream și priveam fascinați. Și aceea era ziua noastră cea mai frumoasă. La fel au rămas aceste mașini și acum, după mulți ani. Mașina este opera designerului Bill Mitchell, același om care a mai desenat și alte automobile importante, ca Buick Riviera și mai sportivul Chevrolet Corvette Stingray. Și ca să înțelegeți de ce acest om desena atât de frumos, trebuie să știți că tatăl acestuia era dealer Buick atunci când acesta era mic. Așadar, de copil, desena impresionant, astfel că la maturitate avea să părăsească Greenville pentru Pittsburgh, în Pennsylvania, unde și-a definitivat studiile tehnice. Așa a ajuns mulți ani mai târziu să deseneze Cadillacul DeVille, mașină pe care o aprecia foarte mult datorită dimensiunilor ei, fiind un mare iubitor al mașinilor mari și se cunoaște că nu vedea deloc cu ochi buni reducerea dimensiunilor din anii 80 și după. Automobilul aparține clasei full-size luxury car, așadar un vehicul mare și cât se poate de luxos și bine echipat după standardele anilor în care a fost construit. Sunt mașini cu ampatamente de peste 3 metri și lungimi ce ajung ușor la 5,6 metri. De aceea nici nu sunt ușoare. Funcție de versiune ating 1,8-2 tone greutate. Nici că ar fi posibil altfel, mai ales că dispun de motorizări imense, mai ales în viziunea europeană. Astfel găseai pe acest model motoare V8 cu precădere cu cilindrei de 4,1, 6 sau chiar 7 litri. Totuși, întâmplător, au existat și versiuni având motoare 6MV și chiar motorizări diesel, însă asta doar spre finalul producției și în număr restrâns. Totuși, deși motorizările erau unele foarte mari, aceste mașini nu beneficiau de puteri impresionante, ba chiar am putea spune că erau relativ slabe pentru dimensiunea mașinii. Astfel, aveau puteri de 135-145 de cai, dar și ceva mai ridicate spre 180-195, însă doar în versiunile de 7 litri cilindreie. Motoarele erau practic construite având o viziune ce punea în prim plan durabilitatea și cruisingul și mai puțin sportivitatea. Acest lucru ieșea de asemenea în evidență și dacă observai formula de construcție clasică, mașina având motorul plasat în față, iar tracțiunea oferind o puntea din spate. De asemenea, faptul că mașina venea doar cu cutii automate de tipul turbohidramatic cu 3 sau 4 viteze scotea de asemenea în evidență și interesul de a construi o mașină pentru autostradă, confortabilă și ușor de condus. Odată cu această generație, Cadillac avea să renunțe pentru DeVille la fusta ce acoperea roțile din spate, acest fapt oferind o imagine mai modernă, dar pierzând într-o oarecare măsură din eleganța specifică acestor mașini. Automobilele însă aveau să păstreze obișnuita dungă albă pe talonul anvelopelor și acoperișul îmbrăcat în vinil, ce le conferea un aer cu o demnitate aparte. Mașina a fost fabricată atât sedan cu 4 portiere, ca cea din imagine, cât și în versiune coupe, având doar 2 uși, mai puțin practică, însă afișând o imagine ceva mai solemnă. Automobilul avea un preț de aproape $10.000 în 1977, iar acum o astfel de mașină poate ajunge ușor la peste $50.000. Privind la aceste cifre, înțelegi imediat că acest automobil nu a fost unul ieftin, deși pare larg răspândit pe glob. Acest lucru s-a datorat însă imaginii pe care această mașină o proiecta și mulți oameni au dorit să o dețină.
Modelul Cadillac DeVille al generației a 5-a a fost asamblat doar 7 ani, totuși au reușit să fie fabricate în total puțin peste 1.500.000 de bucăți, din care 853.000 au fost sedanuri. Așadar, dacă dorești unul cu puțin noroc și cu multă perseverență, mai există încă o șansă.